Mă numesc Mariana Pop și sunt workshop manager la Scania Oradea. Lucrez în domeniul auto de peste 15 ani, iar în Scania din 2015, de când s-a deschis sediul din Oradea. De ce Scania? Din mai multe motive. Pentru că în Scania am găsit mediul perfect în care să cresc profesional. Începând de jos și muncind cu seriozitate, munca mea a fost apreciată și am ajuns să conduc o super echipă. Pentru că mă identific cu rigoarea și profesionalismul care fac un brand premium. Pentru că îmi place să fiu parte a unei echipe, iar noi suntem puțin mai mult decât atât. Chiar îmi face plăcere să o spun, suntem o familie. Și nu în ultimul rând, pentru că este un domeniu cu foarte multe provocări, dar în Scania avem uneltele necesare pentru a le rezolva cu succes. Cu această ocazie, aș vrea să le mulțumesc colegilor mei pentru toată implicarea și devotamentul de care dau dovadă și să-i felicit pentru prestația avută la competiția Top Team.